Hey guys, bine v-am găsit la un episod, astăzi jucăm biliard iarăși. Videoclipul anterior nu a fost așa reușit. Astăzi să vedem cu cine picăm. Eu le sparg. Efect jos. Două băgate. Hai să jucăm. Deci alegem așa. Bine că n-am băgat neagra, dacă dădeam și mai tare. Băgăm de la verde cu efect sus, ca să nu băgăm de la albă. Perfect. Băgăm de la asta, portocalie. Băgăm de la 13. Lejer. Băi, pe bune intră și bila albă. Mamă, cât linion. Uite cum le bagă ăsta acum. Ia uite. Le bagă lejer, uite. Nu mai ce să fac, gata. Bine, am level și mai mare ca ăsta, că... Da, m-am jucat mai mult decât ăsta. Eu ar trebui să câștig, da. Mai câștigi, mai pierzi. N-ai ce să faci, n-ai cum să câștigi în tot timpul. Ia uitați. Mai pierde un om. Nu trebuie să câștige tot timpul. Mai, pe bune ea mea aia. Și e, ăla cum să o bag. Pe aia vreau să o bag. O scosai, gata. Am reușit. Acum dacă e, bag bila galbenă. Că aș vrea să scot bila mob. Mă, de ce am să scot bila verde, n-am mea? Dar oricum nu contează că tot o bag. Băgăm cu efect stânga, ca să nu avem probleme. Așa. Bine că eu băgai pe a lui, că mă încurca. Acum o bag pe asta. O bag lejer de vară. Mai bag și bila asta. Lejer de vară, n-ai ce să spun. Mă, intră pe acolo. Bă, nu spune că nu intră. Ia dacă... Bă, nu-mi intră. Nu te cred. Pe bune. Uite, acum... Ce să mai fac, gata? Credeam că câștig și-o meciul ăsta, da. Nu te cred. Nu te cred. Bine, mă, bine. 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 Gata. S-a terminat. Gata, you win. You win. Sui. 7000. Hai să jucăm la Las Vegas. Un meci, două, nu știu câte. Sparge el. Nici măcar nu știe tactica de spargere. Mă, e bună și tactica asta, dar n-am mai văzut-o. Din fericire a băgat decât o bilă. Joacă cu plinele, cred. Nu sunt sigur, nu mă pricep. Acum nu mai are ce să bage. Ba, mai are o șansă, dar nu cred că poate să o bage pe aia. Nu, că se grăbește, uite. Nu se grăbește. O bag pe asta maro sus. Aici, mă înțelegeți? Bă, mi-e frică să nu bag bila alba, așa că nu dau cu aia. O dau cu asta. Mă, aia maro, cred că o las la fine. Băgai bila albă. Cred că în fiecare mici o să bag bila albă. Acum am mai postat eu un videoclip și băgai bila albă de 2 ori sau o dată, nu știu de câte ori și
Păcat, păcat. Iar acum mă băga iar o bilă albă. Ce să zic? Se vede ca în ghinion. Bagă bila galbenă, ca de obicei. E cu un level mai mic decât mine. Levelul ăsta. Eu nu mă văd din ce țară e, Australia. Hai că eu dau. Ce bilă să pornesc. O bag pe asta. Tare. Asta pentru voi, băgai. Nu știu dacă să o bag pe asta maro, nu știu, că se ciocnesc, nu, se ciocnesc. Efect jos, încet. Perfect, perfect. Mă așezai perfect. Si. Acum o băgăm pe asta. Verde. Băgăm o scosai așa frumos. O bag de la asta. Bă, nu, că mi intră. Nu pot să bag acolo deloc. Nici o șansă. Perfect. O scosai de acolo măcar. Bă, și n-am unde să o bag. Ai, mă. Hei, ba da, fraților. Normal că am unde să o bag. O bag în... Toa. Am, pe bune, dar... Ce ghinion, pe bune, uite. Să scrieți în comentarii dacă am băgat bila albă acum, că nu mai știu. N-am fost atent. Nu bag dacă da tare așa. Ba, bagă. Acum mă întreb ce bagă bila asta. Păi, da. Nu, gata, nu mai are ce să faci. Gata, e blocat. Lejer. Nu e. Nu e, credeam că se blochează de bila mea, dar... Ce? Nu, n-am ce să fac. Nu, n-am ce să fac, gata. N-am pierdut 5.000. Dar vă promit eu că asta jucăm odată la Las Vegas. Aici, pe 20.000. Vă promit eu. Hai, mai dăm un meci rapid. Nu pe Tokyo. Hai, nu pe Tokyo. Ce e asta? A băgat una, mă, credeam că nu mai bagă. Mă propune. Dar tot ele sparge. Era de rândul meu să le sparg. Bag bila neagră, nu bagă. Oare ce bag acum, că n-are ce. N-are ce să bage. Gata, e dus. Nu are ce să bage. Bagă bila albă. Măcar am și un pic, că mă rog, ce zic. O bag pe asta tare. Perfect. Că e fake sus. Să le sparg pe ăștia. Acum mă bag pe asta, că e lejer. Credeam că mi intră bila neagră. Și asta e pentru voi. La maro, v-ați văzut cum o băgai?
Pot să bag pe ea, dar n-am băgat-o. Ce fac, guys? Nu mai am ce să bag, m-au bătut. Gata, păi n-are ce să facă, n-are. O bagă pe asta și pe mea, ce să mai fac? O bagă pe asta, nu mai are ce să facă nimic. Da, logic. Asta ziceam și eu, logica. Care e logica? Care e logica? Se sparge pe ăștia. A băgat-o și pe a mea. Hai mă, dacă bagi una de te bag-o și pe a mea măcar. Rămânem amândoi cu a neagră și poate greșești tu și câștig eu. Păi da, dacă dau așa, gata, ai dus asta. Nu mai are ce să facă. Bă, o bagă cu mantă pe cea verde. La asta nu mă gândi. Bag pe asta. Perfect jos. Perfect. Fix așa nu pot să mă pun. Să-mi bag bila albă. Asta am vrut. Să-mi bag bila albă. Dacă nu știți. Nu, așa, dacă de așa nu. Asta ziceam că nu o bagă. Asta ziceam. Mamă. Cea mai faină dimineață. Pe naiba. Poate ai vrea tu. Eu acum nu mai am ce să bag. Gata. Am stat un pic. Stai că revin. Dumnezeu și reclamele tale. Nu ce să mai facă.